Salutare prieteni! Cu voi este Cotoi Show și astăzi vă prezint un clip extraordinar. Nu uitați, prieteni, abonați-vă, căci eu postez în fiecare zi. În această iluzie trebuie să priviți în centrul ecranului timp de 20 de secunde. Priviți pe tot ecranul, în caz contrar, iluzia nu va funcționa. După vizionare, toate obiectele o să înmiște în dreapta. Încă un pic de timp. Acum uitați-vă la această imagine, prieteni, cred că simțiți ceea ce simt și eu. Cel mai interesant este că aceasta este cea mai slabă iluzie, mai departe sunt cele mai tari. O mică pauză. Iluzia numărul 2. Uitați-vă atent la punctul roșu și nu uitați să priviți pe tot ecranul. După vizionarea acestui video, efectul va fi incredibil de tare. Din această cauză, iluzia este greu de descris. După vizionare o să aveți senzația că tot plutește în camera. Au mai rămas câteva secunde. Acum uitați-vă la orice obiect din cameră și bucurați-vă de efect. O mică pauză. Prieteni, atenție, uitați-vă pe tot ecranul, adică full screen și clipiți cât mai rar. Și nu uitați să priviți atent la punctul roșu, timp de 20 de secunde. După vizionare o să aveți senzația că tot zboară din sus în jos și invers. Încă câteva secunde. Acum uitați-vă la imaginea aceasta. Dacă ți-a plăcut efectul, click pe pauză și scrie în comentarii. O mică pauză. Iluzia numărul 4. Prieteni, pentru a primi efectul maxim, încercați să nu clipiți, ori clipiți cât mai rar și nu uitați să priviți în centrul ecranului, pe tot ecranul, adică full screen. Iluzia aceasta este în atât de tare că o să fiți foarte bucuroși de ea. Încă un pic de timp. Acum uitați-vă la pereții din cameră. Apare o senzație că camera se împarte în două. Puteți să închideți ochii și o să apară senzația că zburați. Prieteni, și nu uitați să scrieți în comentarii care iluzie ți-a plăcut cel mai mult. Prieteni, nu uitați să distribuiți acest video. Îmi este foarte mult de ajutor și nu uitați să vă abonați, căci eu postez în fiecare zi. Mulțumesc, prieteni, mult pentru comentarii.